frumoașilor! Ce faceți? Sunteți bine astăzi? Sper că până acum ați avut o zi de vis și să fiți pregătiți pentru șoc și groază. No, stați liniștiți, nu o să fie nimic wow. M-am gândit doar să vă plimb puțin astăzi. Înainte de asta vreau să transmit un mesaj super mega important. What? Astăzi este ziua fratelui meu. Să fii foarte fericit, sănătos, tot ce-ți dorești și bagă mare cu DJ-ala. Știu că poți. Ok. În altă ordine de idei, astăzi a fost o zi plină pentru mine și astăzi m-am plimbat puțin, dar în scop de a rezolva anumite treburi, nu pentru că așa mi-am dorit eu să ies din casă, nu m-am trezit azi dimineață cu gândul ăsta, m-am plictisit, hai să mă plimb. A trebuit să merg la doctorul de familie, să iau o rețetă pentru tatăl meu și a trebuit să merg la mama mea și să-i duc niște alimente pentru că ea este în izolare timp de 14 zile la locul de muncă. Da, 14 zile mama mea este plecată de acasă, așadar asta este, trebuie să ne conformăm și să trecem peste toată perioada asta cu bine și să rămânem sănătoși, cum am menționat în toate vlogurile mele. Vă spuneam că astăzi o să vă prind puțin, pentru că sunt convinsă că deja stați în casă de foarte mult timp, așa cum am făcut și eu. Și poate că vreți să vedeți și voi ce se mai întâmplă pe afară, nu neapărat în fața blocului la voi. Pentru că eu în ultimul timp nu știu decât în fața blocului, la magazin și bulevardul principal unde alerg. Astăzi, cum ziceam mai devreme, am fost să iau o rețetă de la doctor, adică am mers până în zona Domenii, Miciurin dacă știți mai exact, am filmat puțin pe acolo și am mers mai departe spre 1 mai. Ce am observat în această plimbare a mea nu tocmai relaxată este faptul că 1. Multe persoane nu știu să poarte masca de protecție. Da, trebuia să menționez la început că am fost foarte bine izolată, să zic așa, adică am avut mască la mine, am avut mănuși, chiar și ochelari de soare, pentru că ce soare frumos este astăzi afară și, bineînțeles, declarația cu toate locurile unde urma să ajung. Așadar, oamenii nu poartă masca așa cum ar trebui, corespunzător și deși multe știri au fost date în acest sens, observ că totuși unele informații nu au ajuns la ei. Masca trebuie purtată în așa fel încât să acopere și nasul, da? Nu doar gura. Multe persoane purtau astăzi masca acoperind doar gura, nu și nasul. Ce am mai observat este că mă simțeam ca într-un film de groază sau în Walking Dead, nu știu, mă simțeam așa singură. Am mers cu autobuzul și eram în mașină, cred că 3 persoane, la ora 8 dimineața. În alte situații, într-o situație normală, la ora 8 dimineața, era full mașina, nu doar 3 persoane. Da, cumva cred că, nu știu, dacă era vorba de anxietatea mea sau de altceva, dar parcă într-un fel sau altul, să nu mă blamați acum, mi-era dor de aglomerația aia, de lume, de se certe cineva, să văd un controlor sau, nu știu, să se întâmple ceva. Nu s-a întâmplat nimic, liniște și pace.
Și pe de altă parte ce am mai observat este că bătrânii chiar nu prea mai erau la doctor, pentru că de regulă când mergeam, stăteam aproximativ o oră la coadă sau chiar mai mult. Astăzi, în 15 minute, am rezolvat toată treaba. Poate că au fost de bun augur, să zic, toate aceste ordonanțe sau toate aceste reguli, nu știu, nu mă pronunț, cum ziceam și în primul vlog, nu mă pricep și nu vreau să mă pronunț pentru că nu este specializarea mea. O las pe cei care sunt de specialitate să facă acest lucru, să se pronunțe și să-și dea cu părerea. Sunt convinsă că fiecare are o părere proprie, dar de aceea se și numește părere proprie, prefer să o țin pentru mine. Da, străzile erau pustii în mare parte, iar locuri unde am observat că era foarte mare aglomerație, bineînțeles în magazine, pentru că spuneam că am fost să cumpăr câteva alimente pentru mama mea, am fost în Mega Image, am cumpărat câteva lucruri, iar acolo chiar puteam să regăsesc persoane de peste 65 de ani și nu numai. Adică era o mică aglomerație, să spun așa. Oameni care cumpărau foarte multe produse. Nu înțeleg de ce în continuare se face acest lucru, pentru că produsele sunt de ajuns. Au fost atâtea informări în acest sens că produsele sunt de ajuns și că ar trebui să cumpărăm cu cap. Asta este, poate că într-un final vom înțelege sau nu, ține de fiecare și de înțelegerea fiecăruia de a cumpăra sau nu. Bun. Spuneam că o să ne plimbăm astăzi, așadar am filmat mici secvențe pe unde am fost. So, haideți la plimbare. Vă pup!
după toată plimbarea asta, nu știu dacă v-am spus, dar nu uitați să vă înscrieți la giveaway. Vă las în descriere toate linkurile. Am un giveaway pe Facebook și un giveaway pe Instagram. Așadar, aveți două șanse de a vă înscrie. Termenul limită este până pe 5 mai. So, băgați mare acolo. Baftă!